Din învățămintele bătrânului agent de vânzări, la ce ne uităm într-un magazin? Partea a doua. Tânărul merchandiser insistă. Să nu spui că majoritatea agenților din echipa supervisorului Mihai se uită la fiecare vizită să vadă ce cantitate de produse ale concurenței au fost listate de la ultima întâlnire cu un client. Bătrânul mai luă o gură de cafea și răspunse. Așa este. Nu toți agenții vor să înțeleagă importanța acestui proces. Dar cei ce fac acest lucru își dau seama cu ușurință de profilul consumatorului ce frecventează un magazin. Oportunitatea conștientizată de a lista produse noi le focusează atenția agenților spre a prezenta ce calități, avantaje și beneficii au propriile produse ce sunt recomandate consumatorilor din segmentul premium, care tot timpul vor căuta o calitate superioară. Sau ce raport optim calitate-preț au produsele destinate consumatorilor din segmentul mainstream și ce prețuri promoționale au disponibile în acel moment la produse destinate consumatorilor din segmentul economic ce vânează în permanență cele mai mici prețuri. Tânărul merchandiser se arătă însă iritat. Și supervisorul ăsta, câtă răbdare mai are ca să învețe pe toți agenții care vin și pleacă să privească atent produsele și să vorbească argumentat în fiecare locație? Bătrânul răspunse. Este datoria fiecărui manager să direcționeze atenția agenților lor spre ceea ce este important și îi ajută să evite situațiile în care vor fi nevoiți să dea explicații la fiecare ședință lunară de analiză a rezultatelor. Tânărul merchandiser a început să nu mai fie chiar atât de sigur pe el. De acum înainte voi asculta toate opiniile celorlalți, fără să mai fac judecăți de valoare asupra acestora.